Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina și mă bucur ca de obicei să vă am alături la fiecare lectură. Azi voi face, așa cum v-am obișnuit, o lectură atemporală, fără limită de timp. O lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. De asemenea, dragii mei, nu uitați un amănunt important, și anume faptul că voi vă construiți propriul viitor, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane care, într-o mai mare sau mai mică măsură, au o legătură cu Zodia Fecioară. Desigur, dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, luna, Venus sau orice altă planetă importantă din cartea voastră astrală. Dragii mei, toți cei care aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în zodia Fecioară, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Numai un pic, mi s-a stâns lumânarea, imediat revin. Am rezolvat și problema cu lumânărica, așa că, dragii mei, haideți să vedem care este energia voastră în acest moment, care este energia dragilor din Fecioară în acest moment când urmăresc această lectură. Și avem concentrare. Concentrare care îmi poate vorbi de o situație, aș zice, un pic negativă, în care poate ești subiectul unor bârfe, sau poate că ai ceva de rezolvat foarte urgent, iar acest lucru necesită concentrarea ta și focusarea ta pe această situație și pe rezolvarea ei. Avem numărul 14 care, prin reducere, ne dă un 5 care ne vorbește de schimbări, de curiozitate, de o ușoară instabilitate, cum am mai spus, ori pentru că ești ținta unor, cum să spun eu, unor persoane destul de negative care, uite că nu au mai găsit pe nimeni, pe cine să bârfească, v-au găsit pe voi. Și asta chiar dacă vă deranjează, dar cumva vă și afectează. Totuși voi sunteți, eu aș spune că sunteți mai mult focusați pe o anumită situație, să-i găsiți o rezolvare. Aveți idee așa cam ce trebuie să faceți și eu aș spune că intuiția va funcționa foarte mult și va aduce mari schimbări vis-a-vis de situația asta care vă frământă pe voi. Chiar dacă poate e vorba și de anumite tensiuni, da? Cumva apare necesitatea de a fi flexibil, de a te adapta unor noi situații, unor noi persoane posibil, da? Haideți să vedem ce ne spune tarotul, dragii mei. Ce ne spune tarotul pe parte profesională? Haideți să intrăm un pic în pâine și să vedem. Și avem o regină de cupe. Da, se pare că în ultima perioadă ai fost foarte creativ, da? Ca să zic așa mai în termeni colocviali, cumva ți-a mers mintea, da? Pe plan profesional. Această regină de cupe îmi spune că, nu știu, ai reușit într-un proiect, poate la locul de muncă, sau poate ai reușit, nu știu, ai găsit o persoană care are cumva o legătură cu viața asta ta profesională, care te-a ajutat, poate. Nu știu, te-a ajutat să obții poate un job sau poate te-a ajutat să obții poate o avansare la locul de muncă, da? A avut cum să zic eu, un rol important pe plan profesional. Nu știu, posibil să fie dintr-o zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion, da? Dar nu e obligatoriu. Acum, avem un paș de monede care, ce să vezi, și el tot despre idei inovatoare și creative.
Pajul de monede se pare că este confirmarea că ești pe drumul cel bun. Și e posibil pentru unii dintre voi să aveți un nou început profesional, un nou job, în care chiar dacă poate îndepliniți mai multe cerințe, cumva dacă le iei așa calculat, cum îți place ție să o faci, lucrurile vor merge bine. Dar se cere un pic de organizare aici. Pentru că le poți face față. Oricum voi sunteți fixiști și perfecționiști în tot ceea ce faceți. Haideți să vedem încă o carte pe plan profesional și nu avea cum să nu iasă. Nu avea cum să nu iasă. La un moment dat s-ar putea să fie nevoie să luați o decizie importantă cu îndrăgostiții. Nu știu dacă zodia Gemeni vă spune ceva. Cert este că pe plan profesional e posibil să te decizi ori asupra schimbării locului de muncă sau pur și simplu asupra unei mutări profesionale. Da? Unii dintre voi se pot gândi să-și deschidă propria afacere la nivel familiar cu vreun prieten sau poate chiar cu perechea voastră. Da? Este o decizie importantă, dar eu tind să cred că va fi o decizie luată un pic sufletește, aș spune, în care tu va trebui să faci un compromis. Indiferent că vorbim de poate un nou job, adică vei ține cont de anumite aspecte care țin de suflet, de inimă, de sentiment, de emoție. Da? Când vei lua această decizie. Cei care aveți deja un job, da? Cum am mai spus, posibil să fiți ajutați să avansați, să obțineți oarece sau pur și simplu aveți o idee foarte creativă care vă impulsionează așa, vă ieșiți un pic în evidență, chiar dacă vi se dă mai multe lucruri de făcut, foarte organizat, foarte bine puse la punct, doar că eu aș mai spune că pentru cei care deja aveți un job, îți dai seama tu că ești pe drumul cel bun, dar parcă în același timp parcă vrei mai mult. Da? Parcă poate de aici să-ți vină ideea și să zici, dacă la câte știu să fac, n-aș putea să-mi fac eu, să lucrez eu pentru mine? Posibil și acest lucru. Haideți să vedem pe plan material cum stă, dragii mei din Fecioară, în următoarea perioadă de când urmăresc această lectură. Tocmai de aceea apare și această concentrare, această energie de concentrare. Avem un 10 de bâte. Se pare, dragilor, că ați avut o perioadă, într-un trecut nu foarte îndepărtat, în care parcă era prea mult. Indiferent că sunteți voi de organizați, parcă pe plan material v-a cam cocoșat, ca să zic așa. V-a cam cocoșat cu acest 10 de bâte. Este, pe partea asta banilor, a fost destul de multă presiune. Nu știu, ori ceva datorii, ori prea multe cheltuieli, da? Dar cumva, uite că le-ai organizat destul de bine. De ce? Pentru că acum am un 4 de bâte care îmi vorbește de o creștere economică. Și e posibil ca unii dintre voi chiar să celebrați o reușită în urma muncii tale, o reușită care vine sub forma unor bani. Da? Haideți să... Încă o carte, te rog să mai vedem ce mai au cărțile să-mi spună. Nici nu mai am ce să mai zic, efectiv. Dragilor, aici sunteți voi, ca să știți, pentru că este o zodie de pământ, da? Un rege de monede. Deci voi veți avea o reușită importantă în urma muncii voastre, în urma ambiției voastre și a siguranței voastre. Iar asta vă va ajuta să aveți o stabilitate economică cum nici nu v-ați imaginat. Se încheie ceva într-un mod fericit. O problemă
relaționată cu bani. Sau vei reuși să te extinzi, vei reuși să obții, poate asumându-ți decât riscurile necesare, da, și fiind calculat, vei reuși să te extinzi, să obții ceea ce tu vrei să obții. Și poate chiar mai mult, aș spune. Iar pentru asta posibil să și celebrezi lucrul ăsta. Să te bucuri. Haideți să vedem pe plan sentimental cei care sunteți într-o pereche. Opa, foarte lunecoase cărțile astea. Și avem o regină de monede, care de asemenea puteți fi voi. Dragii mei dragi, care sunteți într-o pereche, ce e cu voi aici? O regină de monede, care, ce să vezi, îmi spune așa: domne, ai o problemă în relație, da? Ceva se întâmplă aici. Ceva se întâmplă, de ce? Pentru că, nu știu, parcă a apărut monotonia aia nenorocită și parcă nu mai dați înainte. A apărut rutina și a făcut simțită prezența cu acest 8 de cupe și aș spune că poate ar trebui să nu te grăbești. De ce? Pentru că nu știu de ce, dar e posibil ca unul dintre voi, nu că unul dintre voi, amândoi, vă gândiți să renunțați la relații. Nu știu dacă unii dintre voi aveți perechi în zodii de apă sau care are o legătură cu zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion. De ce? Optul de cupe despre asta ne vorbește, despre decepție. E ca și cum nu pot să stau într-o relație pentru că nu obțin ceea ce eu îmi doresc. Sau poate vrei să te îndepărtezi tu, poate și persoana ta să se îndepărteze pentru că parcă nu vreți să distrugeți totul. Poate unul dintre voi dă mai mult decât celălalt. Sau poate pur și simplu simțiți că ceva nu mai funcționează și nu se mai poate face nimic. Posibil și acest lucru. Dar parcă nu vine să vă las așa. Iar cavalerul ăsta de cupe aici, trebuie să vă spun, eu am impresia că am eu impresia, și nu vreau să vă supărați pe mine, dar voi sunteți aia care cam vreți să lăsați. Mie asta îmi transmit cărțile. Pentru că pur și simplu, parcă, nu știu, e ceva ce vă nemulțumește. Ia să vedem noi care e treaba cu... Clarificăm optul de steaua. Dragilor, voi, eu nu știu ce aveți acolo în căpușorul al vostru, dar eu trebuie să vă spun un lucru. Avem steaua și două arcane majore, importante chiar. Steaua care îmi vorbește de o perioadă în care vei vedea lumina aia, știi, de la capătul tunelului. Dar cum va veni această lumină în viața ta? Va veni pe nepusă masă, când te aștepți mai puțin. Persoana voastră nu își dorește acest lucru. Persoana voastră, relația, perechea voastră cu acest cavaler de cupe, pur și simplu el sau ea consideră că conexiunea voastră este una solidă, care are șanse să meargă către viitor. Voi cumva, eu cred că v-ați cam, unii dintre voi, și mai ales doamnele, spune,
într-adevăr faceți tot ce trebuie vis-a-vis de relație, de casă, da? Vă îngrijiți ca totul să fie ok. Doar că e posibil să nu mai fiți impulsionați cumva, ceva vă lipsește. Și roata norocului vine cu schimbări la care nu mai aveți ce să faceți. Schimbările astea, din câte văd eu aici cel puțin, vor fi schimbări pozitive pentru unii dintre voi. Vor fi schimbări pozitive. Deci în cazul în care sunt probleme, trebuie să comunicați mai clar. Trebuie să spuneți, să scoateți la suprafață ce vă deranjează, în așa fel încât să găsiți un punct comun de rezolvare. Așa cum am văzut și din această energie. Dar o concentrare un pic mai mare și mai ales pentru cei care poate aveți ceva anișori acolo de când sunteți în relație. Poate că e decât gândul de a lăsa în urmă toate această relație, da? Poate că încă n-ați trecut la fapte pentru că cealaltă persoană efectiv nu își dorește acest lucru. Asta pot să vă spun cu certitudine, asta mi-arată cărțile. Pentru cei care sunteți singurei, dragii mei, 3 de monede, o iubire posibil de curând pe care ați avut-o ori la locul de muncă, ori poate când căutați ceva, nu știu, ori vreun job, ori dacă ați început vreun curs, ceva, vreo specializare. Da. Unii chiar e posibil să fiți încă în perioada aia de universitate, posibil, vreo facultate, ceva legat de studiu. Și să fi cunoscut pe cineva de puțină vreme. Iar 2 ăsta de monede cumva o perioadă de simțiți nevoia de un echilibru. Eu cred că mai aveți pe cineva în plan sau un vizor, mai bine zis. Posibil să fie o persoană dintr-un semn de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Cineva care nu știu, este foarte are un intelect puternic, dar nu-și arată emoțiile. Și voi parcă sunteți interesați mai mult de această persoană care vă intrigă practic, pentru că nu este foarte serioasă, da? O persoană hotărâtă, care știe cum să-și impună punctul de vedere, posibil să lucreze în domeniul ăsta, nu știu, al justiției, al contabilității, da, în general, sau un avocat, ceva, în general, are așa o prestanță foarte intelectuală, sau să lucreze într-un domeniu în care cumva felul în care te îmbraci este obligatoriu cumva, trebuie să ai mare grijă ce vestimentație porți. Ca să vă dau așa niște detalii, nu are o reputație rea. Și de regulă are momente când poate e un pic persoana asta devine un pic mai excesivă. Parcă ne țină în cont așa de ce simțiți voi. Da? Dacă vorbim pentru domni, aș spune că e posibil să fie o doamnă sau nu, cu caracteristici mai masculine așa, foarte luptătoare și care, indiferent de ce sex vorbim, își arată foarte greu sentimentele. Dar asta pe voi vă pune un pic în cumpănă. De ce? Pentru că parcă nu știi cum să-ți împarți timpul. Acum, trebuie să mai vă spun și eu un lucru. Ai grijă când alergi după 2 vrăbii, e posibil să le pierzi pe amândouă.
Dar oricum atenția voastră este îndreptată mai mult către această persoană dintr-o zodie de aer sau care are poate planete importante în zodii de aer. Din câte văd eu aici. Restul, cred că a fost o relație foarte scurtă și unde voi parcă nu v-ați implicat așa prea mult. Haideți să vedem ce mesaj are acest oracol al cavalerilor de dragoni. Ce frumos! Trebuie să vă spun că nu cunosc toate personajele, îmi fac mea culpa. Sunt foarte multe, dar unde mai știu vă dau detalii, dar uite, de exemplu, pe acest personaj îl cheamă Ashtar Sheran, iar pe dragonul său îl cheamă Turbo. Și ne vorbește de prietenie și de faptul că prietenia în general cere atenție, respect și armonie. A hrăni această prietenie este ceva foarte prețios. Nu-ți pierde legătura cu prietenii. Sau nu pierde legătura cu prietenii. Este, și avem numărul 40 redus, ne dă un 4, care ne vorbește de stabilitate, de organizare și de acea necesitate de a face ordine un pic în viața voastră. Depinde de fiecare cum vrea să facă ordine și pe ce plan al vieții vrea să facă ordine. E posibil într-adevăr să ne vorbească de anumite persoane cu care tu poate te-ai ajutat la un moment dat și pe care le-ai cam îndepărtat din N motive, tu le știi. Și un îndemn de a nu plăti poate prețul prieteniei cu anumite persoane care chiar au o valoare în viața ta, prin neglijență pur și simplu. Dar, ca un mesaj mai profund așa, aș spune că încet, încet, cu multă planificare, cu multă răbdare, vei avea un rezultat vizibil într-o anumită situație. Este încă o confirmare că ești pe drumul cel bun și eu aș spune că există cineva la distanță care are așa grijă de tine. Da? Sau cu mult drag. E cineva care îți poartă grija. Și care e posibil să fie poate un prieten, o prietenă sau poate o persoană dragă ție. Acum, dragilor, am aici un pachet de cărți, un oracol bombă. De ce? Pentru că acest oracol conține confesiuni secrete. Gânduri secrete pe care anumite persoane din viața voastră poate nu vi le vor spune niciodată, da? Dar pe care le gândesc. Așa că, dragilor, vă las pe voi, folosiți-vă intuiția, voi scoate 3 mesaje, să vedem ce gânduri ascunse au persoanele de lângă voi sau persoanele care pe voi vă interesează, iar apoi, ghidați de propria intuiție, să vă dați seama care este mesajul pentru voi. Avem deja un prim mesaj, haideți să mai scoatem încă 2. Bun. Și haideți să le parcurgem și să vedem ce gânduri ascunse avem aici. Și spune așa: depind prea mult de tine ca să te pot lăsa să pleci. Am probleme cu codependența. Există cineva în viața voastră care efectiv nu vrea să renunțe la voi. Poate pur și simplu din teama de singurătate sau poate pentru că din obișnuință posibil, dar cumva lucrurile s-au dus un pic la extrem, aș zice, da? Dacă începi să ai probleme de codependență. Al doilea mesaj: nu vreau să fiu contactată în acest moment. Îmi doresc să fiu lăsat singură. Și al treilea mesaj: este un mare gol în inima mea pe care nu-l pot umple de unul sau de una singură. Bun, dragii mei, acestea au fost mesajele. Eu sper că v-a plăcut această lectură. Dacă v-a plăcut, pentru cei care sunteți noi pe canal, nu ezitați,
abonați-vă în felul ăsta. Dacă activați și clopoțelul, în felul ăsta veți putea primi notificări atunci când eu fac publicații noi. De asemenea, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, nu ezitați, dragii mei, lăsați un like, un comentariu, indiferent de ce naționalitate sunteți. Eu apreciez foarte mult toate aceste lucruri care aparent nu costă nimic, dar pentru mine au o conotație foarte importantă, pentru că în felul ăsta aceste lecturi pot ajunge la mai multe persoane. Da? Cam așa funcționează algoritmul YouTube-ului, da? Așa că, dragilor, nu ezitați, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, lăsați un like, un comentariu, distribuiți și în felul ăsta abonați-vă. În felul ăsta mărim așa această comunitate frumoasă a florilor de lotus, a celor care cresc de acolo de jos, din întunericul mâlului și al noroiului și al pământului și se ridică la suprafață într-o plină strălucire. Dragii mei, vă doresc o viitoare perioadă cât mai plină de vești bune, de energie pozitivă, de multă concentrare și să auzim numai de bine. Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!